Această frumusețe va merge de data asta, cred, în crescătoria de reproducție, după un sezon lung și cu foarte multe locuri de vârf. Deci de la 100 la 700 km acest porumbel, 720 de km, acest porumbel a fost un porumbel de vârf. Salutare prieteni, vă salut de la Oradea. Suntem în 23 iulie 2025 și cel puțin în Oradea ne așteaptă o zi foarte călduroasă. Am decis azi împreună cu Cristi să facem un scurt video despre ceea ce s-a întâmplat în sezonul 2025, ce am vrut să facem, ce a ieșit, ce n-a ieșit și concluzii care sper să vă prindă bine și vouă pentru viitor. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul meu, vă invit să o faceți. Există încă o mare parte din urmăritori care nu sunt abonați și e păcat, pentru că dorința mea este să creăm o mare comunitate internațională de iubitori de porumbei de curse cu care să învățăm împreună. Sezonul 2025 a început în România luna aprilie și primele curse organizate de filiala Bihor au fost prin 19 aprilie, dacă mă gândesc bine, și am decis să nu participăm la acele curse din anumite considerente pe care am să vi le și înșirui. În primul rând am considerat că e puțin prea devreme. Doi, am vrut să evităm să ducem porumbei în mașină, să băgăm în aglomerație cu alți porumbei, tocmai pentru a evita anumite probleme de sănătate. 3. Am dorit ca forma porumbeilor și totul se întâmple puțin mai târziu și așa că am decis că primele 4 etape să antrenăm noi porumbei, lucru pe care sincer nu l-aș mai face acum dacă mă întorc retrospectiv. Cred că zborul cu asociația organizat oferă porumbeilor alte perspective. O fi și minusuri, dar sunt mai puține. În același timp am vrut să facem un experiment. Și datorită faptului că nu aveam un lot foarte puternic de femele și datorită a ceea ce văzusem prin vizitele la alte crescătorii în timpul iernii, am decis să zburăm și masculii. Ultima dată zburasem în 2016 și anul acesta am decis să o facem din nou. Lucrurile n-au mers așa cum ne-am așteptat. De fapt, ne-am întâlnit cu motivele pentru care am renunțat la zborul masculilor în 2016 și deși am încercat un sistem inovativ, pur și simplu nu s-a legat. La un moment dat, și dacă dați scroll puțin, veți găsi unul din videourile mele în care vă povestesc asta, am decis să oprim masculii și să revenim din mers la vechiul sistem sau aproximativ la vechiul sistem, că nu e o chestiune foarte fixă, a zborurilor cu femelele și, mulțumesc lui Dumnezeu, rezultatele n-au întârziat să apară. Poate nu la nivelul la care mi le-aș fi dorit, însă s-a văzut imediat că ne-am întors la ceva familiar. Ei bine, așa cum vă spuneam, am revenit la sistemul, să zic așa, pe care îl practicăm cu mult mai mare succes. Am început să zburăm femelele și am reușit să facem o performanță notabilă cu un porumbel, notabilă pentru sezonul care l-am avut, ca să zic așa, și notabilă pentru porumbel în sine. Am să vi-l prezint și am să vă explic de ce susțin asta. Și ca și concluzie a mea personal este că e bine să păstrezi un sistem care a mers, ți-a dat succes și pe care îl stăpânești destul de bine, în loc să aduci ceva nou, ceva radical, mai ales când nu prea ai timp de porumbei, cum este cazul meu și norocul mea să tac, cel care mă ajută cu îngrijirea lor. Dar hai să vedem femela campioană. Deci femela, după ce s-a întors de la etapă, am băgat-o aici separat și am vorbit cu Cosmin Dobre, pentru că e vorba de un porumbel de la Cosmin Dobre, să mi-l trimite pe tatăl ei ca să facem o consanguinizare. Femela 749 din 2021 este unul dintre cei 2 porumbei de la Cosmin Dobre care au performat la noi foarte bine. Campioană națională de anul trecut și de acum 2 ani. Și acest porumbel
Este o femeie care m-a surprins în mod plăcut. De ce spun asta? Pentru că a fost un porumbel care a fost burat până anul trecut, doar până la 500 de kilometri, cu rezultate foarte, foarte bune. Anul trecut, de exemplu, a avut în jur de 2 puncte jumate în 3 etape de viteză. Deci la viteză era un spectacol. Și a lovit-o uliu destul de rău, a rănit-o. A avut o pauză de mai bine de o lună, după care am reușit să o reangajez. În schimb, de atunci n-am mai lovit în față, ca să zic așa, n-am mai performat la cursele scurte. Iar anul acesta am decis să o angajez la 700 de kilometri din mai multe motive. Performanța de anul trecut nu mi s-a părut neapărat suficientă să intre la reproducție. 2. Mă gândeam serios să renunț la porumbei ăștia de ozi, porumbei de scurte. Acum, după cum văd că merg lucrurile, se schimbă clima și toate cele, cred că o să mai țin un lot, totuși. Dar l-am întrebat și pe Cosmin Dobre dacă nu vrea femeia să reproducă din ea. Mi-a zis că n-are ce să fac cu ea, care e suficient de mulți. Ei bine, a rămas la lotul de zbor, după cum vedeți, și anul acesta. Și la prima etapă de 720 de kilometri la Carlo Vivari, după ce am trecut la Văduvie, am angajat-o pe ea și încă câțiva porumbei. Știți povestea, o aveți pe canalul de YouTube, cred că am mai filmat o dată și acest porumbel și a venit locul 2 județean și locul 7 din 7000 de porumbei, peste 7000 de porumbei. O sosire foarte, foarte faină. După care, mai ales că s-a întâmplat și ce s-a întâmplat la primul extrem, când nu ne-a sosit niciun porumbel, la acea etapă extrem de grea. Am zis, băi, las porumbei la natural și nu știu dacă mai zbor anul ăsta, că nu prea am puce. Dar, la o lună după asta, mi-a revenit cheful și femelele, am angajat 2 femele. Erau amândouă la natural, o de 10 zile. Le-am făcut ultimele 3 zile câte 2 antrenamente pe zi. Dimineața 100 de km, seara în jur de 50-60 de km. Câte o pastilă de Fly Power în fiecare seară. Alune, mâncare foarte bună, impact magic, pregătirea clasică plus le-am făcut în 2 seri înainte de ziua îmbarcării Lincospectin câte 0,2. Pentru că nu eram foarte convins cum stau pe căi respiratorii, am trimis 2 femele, au sosit 2 femele, iar ea a sosit locul 4 pe județ, pe clasamentul general mult mai în spate. Etapa aceasta a fost o etapă în care porumbei au intrat mai mult pe zona sudică a concursului, Timișoara, Arad, iar noi bihoreni am fost mai în spate, dar cu un punctaj meritoriu, zic eu, 7 puncte 20 din 2 maratoane. Această frumusețe va merge de data asta, cred, în crescătoria de reproducție. După un sezon lung și cu foarte multe locuri de vârf. Deci de la 100 la 700 de km acest porumbel, 720 de km, acest porumbel a fost un porumbel de vârf și paradoxal am descoperit că am avut clasat și la Bordeaux în Germania din ea. Există și un nepot la un coleg care zboară și el în Germania, George Stroie, de la Olt. Mi-a transmis când a văzut postarea mea pe Facebook. Ei bine, ea este Carla, de la etapa de Carlo Vivari și am vrut să vă prezint. Ca și concluzii, așa cum v-am spus, păstrați sistemele care le aveți, care funcționează și aștept opiniile voastre în comentarii. Mult succes și salutări de la Oradea!